E țigar acum. Bețile lui tăti și le-au înșirat pe aici. Arsenal de ele. Are și acolo un curs. Altul ălalt. Na, băiete. Ce face ăsta? Face minuni aici. Minuni! Live. Na, live. Uite, babușca. Unde e babușca? Nu. La nevastă, la holță. Uite. Bă, că se gata aia, bacteria acolo-i bagăm. Mă duc să filmez și bobocii aia în puii mei. Cortul ăsta nu s-a văzut. Gata, bateria la ăsta. Unde-s bobocii, mă? Uite aici, lângă noi. Rața. Nici și bobocii. Nici ce? Nu se sperie de noi, uite. Ia. Uite ce fain e. E lângă mine aici, unde pescuiez eu. Nu, mi-ai că-ți vine prietena ții acum. Îi trimit acolo la tine. Că stau tot aici, între noi stau. Bețele mele.